Salutare, fraților, eu sunt Găbulea și astăzi, de fapt începând de astăzi, o să încep o micuță serie cu acest joc, Scania Truck Driving Simulator. Eu nu știu de existența acestui joc, pur și simplu am dat un raid așa pe Steam să mă uit ce jocuri mai sunt, ce aș mai putea juca și dintr-o întâmplare am dat peste Scania Truck Driving Simulator, credeți-mă pe cuvânt. Aveți cuvântul meu de om că nu am știut de acest simulator. N-am știut că acest joc există cu mult înainte de a apărea multiplayer-ul Euro Truck Simulator 2. M-am uitat un pic, mi-a plăcut, l-am cumpărat de pe Steam, chiar dacă e vechi, și am zis să-mi testez și eu, să fac testul de vigilență și de condus și o să fac o mică serie cu acest joc. Ok, și o să începem cu permisul de conducere. Am încercat eu la testul frânării, am încercat doar să-mi fac setările și o să începem cu prima misiune. Let's go! Să dăm drum. Ok, eu o să trebuiască să parchez exact la limită. Am sus în dreapta, voi nu vedeți că e camera mea web acolo, am un cronometru, cronometru nu mă interesează. Pur și simplu încerc să urmez acești pași. Este o problemă la controller. Mi tot activează. Ok, să dăm drumul. În 12 secunde 20. Nou record personal, sarcină încheiată, 300 de puncte. Și încă 200 de puncte, n-am utilizat camera exterioară. Ok. Hai să vizualizăm reluarea. Super tare. Sarcina următoare. Să vedem ce ne oferă următoarea sarcină. Cea de-a doua sarcină este ușor mai dificil. Trebuie să utilizați mersul înapoi, încercând să vă țineți cu funcționarea oglinzilor retrovizoare. Foarte frecvent se vor dovedi așa. Ok. Păi, eu am să bag acum marșalier. Am să mă uit cu tracker-ul. Nou record personal, 300 de puncte, bum. Deci vedem reluarea, doar că la fiecare misiune mie mi greunează volanul, nu știu de ce. Perfect. Mergem la sarcina următoare. Ne testăm vigilența
La volan. O să ne folosim de oglinda din față pentru a opri la timp camionul pe rampa din față. Ok. Iar acum ne vom încadra pentru rampa din spate. Ne uităm în oglinda retrovizoare. O să încercăm să facem numai din oglinzi, fără ajutorul oglinzilor externe, această manevră. Frumos, corespunzător, aferent, pe barosăneală. Și am terminat. Rezultat curent, 500 de puncte, 300 de puncte pentru sarcina încheiată, camera exterioară neutilizată, 200 puncte, nou record personal. Să dăm și o reluare. Ok, sarcina următoare. Mergem pe sarcina următoare. Ok, fraților, încă un test, de data asta cu garare pe rampa din partea stângă a camionului. De aceeași treabă, doar că s-a modificat partea. Hai să încercăm să o facem și pe asta. Cu volan și cu schimbător e mult mai greu, credeți-mă, pentru că se poate opri motorul dacă nu calci ambreiajul la timp. O să ne oprim, ne uităm pe oglinda retrovizoare, o să ne oprim. Eu n-am să o folosesc, la acest test n-am să folosesc oglinzile virtuale. O să folosesc doar oglinzile care mi le oferă trachiru, pentru că știți că eu m-am învățat cu trachiru să garez. E o parcare nu tocmai bună asta care am făcut-o. Da, cred că am să reușesc. 300, deci e o parcare eșuată, pentru că în oglinzi nu ai zoom pe oglinzi, nu poți vedea. Dacă le-aș pune pe cele virtuale, parcarea va fi mult mai bună. Dar e ok. Am oprit la limită, n-am atins pilonii din spate. Așa, mergem și dăm pe sarcina următoare.
Da, fraților, și următorul test va fi parcarea cu spatele din lateral, din curbă. O să încerc și eu să o fac. Ok, până aici e bine. Cred că m-am dus prea mult. Nu. Deci dacă nu ții din ambreiaj, ți se oprește motorul, pur și simplu. Să încercăm să îndreptăm și camionul. Sarcină încheiată, 300 de puncte, 200 de puncte pentru nefolosirea camerei exterioare. Timpul nu e așa bun, pentru că nu mă ajută nici direcția la volan, nici tracherul. Nu poți să faci parcările exacte doar cu tracherul. Ar trebui să folosești cele două oglinzi virtuale, pentru că acele oglinzi au... cum să spunem, unghiul de vizibilitate mult mai mare și zoom-ul este mult mai mare pe mașadier, pe spatele camionului. Dar e ok. Deci pe mine mă interesează doar să fac parcarea în sine. Ok. O să mergem la sarcina următoare. Tot o parcare nu foarte grea, dar este foarte grea. Parcare cu spatele din lateral cu obstacol în față pentru colțul din stânga a camionului. Deci aici o să fie puțin mai greu. Se pare că am fost penalizat, am atins un pion. Ok, deci un pion l-am atins. Coliziuni cu marcajele, 10 puncte penalizare. Haideți să vedem și reluarea. E foarte greu. De sus deja mi se pare altceva. Mi se pare foarte ușor. Dacă m-aș urta cu camera de sus, parcările sunt convins că le-aș face perfect. Doar că eu vreau să simulez realitatea și să parchez din oglinzi. În oglinzi vizibilitatea e foarte proastă și
Deci am dat foarte mult în spate. Deci parcarea a fost ok, doar că am atins pionul din spate. Aici trebuia să mă opresc și să iau cu stânga și în față. Superb. Ok, dragilor, pentru primul episod, primul gameplay cu acest, cu acest simulator, se termină aici. Părerea mea rămâne că orice comunitate, orice lider de comunitate ar trebui să pună în practică, să implementeze o regulă, să poate da un test cumva exact pe acest simulator, pentru că e foarte benefic și doar așa poți testa vigilența și îndemânarea oricărui membru care vrea să intre într-o comunitate de Eurotrack American Track. Știu că va fi greu, însă se poate o modalitate, o modalitate poate fi pentru a, pentru a testa membrii care vor să vină într-o comunitate. Părerea este a mea, strict a mea. Bun, atât am vrut să vă arăt astăzi. O să continui tot parcursul acestor teste, și conduita, și condusul, și toate o să le fac într-o mică serie cu acest frumos simulator, joc, simulator. Până atunci vă spun toate cele bune și nu uitați să-mi dați un like dacă vă plac inițiativele care le au eu și schimbând, trecând de la un tip de joc la altul, și doar așa m-a ajutat să cresc ca YouTuber și să mă forțați cumva să merg mai departe și să fac gameplay-uri și live-uri. Până atunci, băieți, toate bune!